Bă, înțeleg că e mai răcoare, dar totuși e 6 dimineața, mă. Pentru ce am venit eu la 6 dimineața la Piatra Neamț, mă? Ta-da! Nu. Deci tu nu ești sănătos la cap. Tu m-ai adus la Piatra Neamț la 6 dimineața să merg cu un Yaris hibrid cu oglinzi roșii? Ta-da! Mamă, dă-te la o parte. Dă-te la o parte. Nu cred așa ceva. Yaris hibrid. Doar farurile, oglinzile laterale retrovizoare și codița de rechin sunt de la Yaris. Yarisul ăla de care comentai e făcut în Europa. În Franța, pentru Europa. Scuză-mă, are și sigla de Yaris. Made in Japan pentru toată lumea, de la echipa lor de raliuri. Yaris. Da, noi chiar credem că aceasta este una dintre ultimele mașini hot hatch veritabile care se construiesc în vremurile noastre. Când spunem hot hatch veritabil, ne gândim la o rețetă desprinsă din VRC, Campionatul Mondial de Raliuri. Ia să vedem. Caroserie hatchback. Avem, în cazul de față, una în 3 uși, foarte aproape ca dimensiuni față de cea a unui Yaris normal, standard. Sub 4 metri lungime, lățime sub 1,5 metri și masă proprie sub 1,4. Motor serios turbo avem. Doar 3 cilindri, dar 261 de cai și 360 de Nm cuplu motor maxim. Yaris GR, care vine de la Gazoo Racing, are acum cel mai puternic motor în 3 cilindri de serie din lume, din istorie. Mai mult, pentru puriști, această bestie are cutie manuală Short Shift IMT, adică Intelligent Manual Transmission, care execută automat la retrogradare, ceea ce piloții de altădată făceau manual. Heel and Toe. Atenție, în Japonia, doar în Japonia, Yaris GR se poate comanda și cu dublu ambreiaj setat de echipa de raliuri de VRC. Tracțiune integrală avem și nu orice sistem, ci unul cu diferențiale tip Torsen pe fiecare punte, cu un comutator special la interior. Pe modul normal, cuplul este trimis 60% pe față cu 40% pe spate, în sport se mută 70% pe spate cu 30% pe față și în track se blochează 50-50. Wow! Atât de wow! La interior găsim lângă frâna de mână explicația acestui hot hatch senzațional. Pentru a putea omologa noua mașină de VRC, Toyota trebuie să comercializeze minim 25.000 de mașini de serie care să stea la baza acesteia, ceea ce face cu acest Yaris GR. Mai departe avem scaune speciale tip scoică, un instrumentar de bord special, volan nou și toate dotările pe care le-ai montat vreodată pe un Yaris. Spațiul pe banchetă există și atât. La fel și cel pentru portbagaj. 174 de litri care ne-au cam dat bătăi de cap cu bagajele noastre speciale de la partenerii noștri de la Raiffeisen. Nu în ultimul rând, admirați puțin detaliile fabuloase de caroserie. Jantele BBS, Made in Japan, special construite pentru model. Sistemul de frânare uriaș pentru un Yaris, aripile evazate, spoilerele cu forme dictate de funcție. Pe loc, Yaris GR pare că urmează să te atace așa cum te-ar ataca un luptător UFC în octagon, iar în mișcare, când o vezi în depărtare și o auzi, parcă te teleportează direct ca spectator pe o probă specială din Campionatul Mondial de Raliuri. Toyota Yaris GR Performance Pack, 37.507 euro cu TVA, atâta costă mașina asta. Venit să filmăm mașina asta pe un drum care duce la o mănăstire. Da. Doamne ajută, mulțumesc lui Tommy Mäkinen, șeful la Gazoo Racing, că s-a gândit să facă așa ceva, bă, băiatul. Nu, el nu s-a gândit, tata, să facă nimic, el a fost nevoit, știi?
Da, așa e. Și de când s-o dea de gard, a zis, stai așa, da. nu, hai să o facem. Știi că a vrut să-i facă plafonul să coboare mai mult de aici, să nu mai aibă scaune în spate. Și au zis oamenii de la Toyota, băi, alo, rămân scaunele în spate. Da, aceiași oameni care au zis, hai să-i punem și lane departure warning. Exact. Și care au zis, hai să-i punem și volan încălzit. Da, exact. Ce să faci, mă, bă, băiatule, deci cum e posibil în 2021, în anul în care murim de nervi la conferințe în care ni se spune că o să avem mașini electrice până în 2026, 2030, gata, nu mai există altceva. Cum e, mă, posibil să scoată ăștia mașina asta și să pur și simplu să ne facă o bucurie atât de mare, bă, băiatul. Incredibil. Sau dacă omul nostru din spatele camerei, când filmează, el se concentrează și stă cu limba scoasă din gură așa un pic. Așa sunt și eu în mașina asta, observi? Dă-mi voie să spun că ești în pericol. 27.000 de rotații pe 3! Bam! Wow! Bă, nu se poate așa ceva, mă! Îmi vine să plâng! Îmi vine să plâng și de fericire și de tristețe. Da. De fericire că merge impecabil și de tristețe că cred că e ultima. Serios, eu nu cred că mai prindem așa ceva. E bine să râzi, știi de ce? Că mașina asta e 37.000 și tu ai dat 20.000 pe porcăria aia de motocicletă. În dreapta e groaznic. Deci e groaznic. Stai în scaunele astea sport sus și în față și e prea puțină mașină în jur pentru cât de puternic e motorul. Nu știu cum să zic altfel, nu știu cum să mă exprim. Pentru cât de puternic e motorașul. Da. Deci cea mai mare surpriză pe care o am în mașina asta este că sub capotă este un 3 cilindri care sună în halul ăsta și care trage în halul ăsta. Sincer, nu înțeleg de ce ești așa speriat și îmi spui să am grijă că este singura mașină din România, când, practic, după ce am mers cu ea 100 de km pe serpentine, eu pot să-ți garantez că mașina asta nu iese de pe șine. N-ai ce să pățești cu mașina asta. La cât de mică e, la cât de ușoară, 1355 de kg, are tracțiune integrală, mă, băiatul. Da. Nici dacă decuplezi controlul tracțiunii, nu simți că mașina derapează. Eu am încercat cu tot din adinsul și nu se întâmplă nimic. Iată, am plecat și ea te înfige în tetieră și atât. Pot să fac o observație de profesionist auto? Nu știu. Chiar dacă în modul sport, cu 70% spate, 30% față și cu electronica decuplată, mașina tot rămâne ca pe șine dacă ai condiții de aderență foarte bună, cum avem noi azi. Bă, știi unde simți diferența? Bă, o simți în direcție. Când ești tu tare din viraj, când ești acolo între 5 și 6.000 de rotații pe minut, în sweet spot, îmi place mie să-i spun în sweet spot acolo, și accelerezi și ești a doua, dai a treia, bă, acolo simți în direcție că fața este un pic mai ușoară, mă, înțelegi?
Magia acestei mașini este completă. Incredibil. Știi cum e? Da. În filme, știi că vine samuraiul și scoate sabia, îl taie pe ăla, Păi- se descompune Păi da, și a băgat și sabia înapoi. exact. Așa e mașina asta de precisă. Da, Nu-ți așa dai e. seama ce se întâmplă cu tine. Nu-ți dai seama ce s-a întâmplat. Ai dreptate, așa e. Lucrătura e complexă, că avem punte față de Yaris și punte spate de CHR Corolla, nu? Corect. Adică Nu, au făcut o combinație oamenii. Au zis ce am putea să facem noi sub mașina asta ca să țină. ca să nu se rupă Exact. puntea asta de Yaris. Bă, băiatule, așa sentiment de precizie ca Da. mașina asta eu n-am mai trăit. Want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. Doamne, ce o să ne fie dor de mașina. Eu spun sincer, eu mi-aș comanda două. Una pentru mine, Și una pentru mine. ți-o dau pe a mea să mergi cu ea Așa? și aia a doua, A? în 5 ani luăm 100.000 pe ea. Bravo! Business!